Hristos a înviat. Cântarea fanfarei mi-aduce aminte de niște vremuri vechi, dar bune. Îi spuneam fratelui Iosif că era la școala generală, cred că eram pe clasa 7-a sau 8-a, și toți pocăiții eram buni la muzică. Toți aveam 10 pe linie. Și ne-a spus profesoara, mă, dar voi ce faceți acolo? Ce învățați acolo? Am zis, noi suntem fanfariști. Și dacă vrei, noi putem să și cântăm. Ne-a spus, data ce vine, aduceți-vă instrumentele să le arătați celorlalți ce știți. Și ne-am adus instrumentele și unul care era mai cu experiență ne-a dat ton. Și am cântat cântarea, luați piatra de pe mormânt. Și până la urmă ne-au întrebat, dar ce înseamnă? Nu erau cuvinte. Înseamnă că Domnul Iisus Hristos a înviat din morți. Lăudat să fie numele Domnului. Pentru mine sunt niște amintiri extraordinare și nu o să le uit niciodată. De aceea, tinerilor, să nu uitați aceste sărbători sau aceste realități. Că Domnul Iisus Hristos este viu în vecii vecilor. Indiferent de vremuri, indiferent de ce obiceiuri se vor schimba, de modă, de toate aceste lucruri, Hristos rămâne în veci viu, lăudat să fie numele Domnului. Și știți ce a spus Apostolul Pavel celor din Filip? Căci aș vrea să-L cunosc pe Hristos și puterea învierii Lui. Puterea învierii Lui. Știți care este puterea sau sursa învierii Domnului Iisus Hristos? Întrebarea pentru tine. Tinerilor, știți care este? Bă, nu răspunde nimeni. Frate Sorin, trebuie să facem recapitulare. Cred că la tinere. Fratele Cristo să ne ajute. Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 23 și 24. Cuvântarea lui Petru. Uitați ce spune Petru despre învierea Domnului Iisus Hristos. Eu am să citesc din Biblie. Pe omul acesta, adică pe Domnul Iisus Hristos, dat în mâinile voastre după sfatul și după știința mai dinaintea lui Dumnezeu. Voi l-ați răstignit și l-ați omorât prin mâna celor fără de lege. Dar Dumnezeu l-a înviat deslegându-i legăturile morții pentru că nu era cu putință să fie ținut de ea. Amin. Și termină Pavel acest Petru cuvântarea lui în versetul 36 din același capitol, capitolul 2, spune să știe bine, doar Tatăl toată casa lui Israel, că Dumnezeu a făcut Domn și Hristos pe acest Iisus pe care l-ați răstignit voi. Glorie Domnului Iisus! Dragii mei, în seara aceasta aș vrea să împărtășesc cu dumneavoastră câteva gânduri din Sfânta Scriptură și din textul care l-am citit, dar n-aș vrea să vă plictisesc. Și de ce spun lucrul acesta? Pentru că este a treia oară într-a aceea săptămână când vorbesc din Cuvântul lui Dumnezeu. Vă spun ceva. Eu personal am spus la fratele Iosif, de fiecare dată când mă ridic aici la von, tremură ceva în mine. Mi-e frică. Deci nu mă simt ales, cum spunem noi. Am o frică sfântă în mine, mi-e frică. Că știu că ceea ce spun, într-o zi voi da socoteală înaintea lui Dumnezeu, în primul rând, dacă am trăit eu ceea ce am spus. Și în al doilea rând, dacă învățătura care am dat-o celor care mă ascultă, este după Cuvântul lui Dumnezeu. Și drept este că mă străduiesc, atâta cât mă țin puterile, să trăiesc și tot ceea ce nu pot și am slăbiciuni, evit să citesc din Cuvântul lui Dumnezeu. Mai înainte vreau ca să împlinesc eu și apoi să vă spun dumneavoastră. Pentru că avem slăbiciuni și ceea ce nu mi se potrivește, nici nu vreau să vă spun dumneavoastră. Că în primul rând trebuie să mi le reglez pe ale mele, ca din experiența mea apoi să vă spun și dumneavoastră. Și mă rog ca toți predicatorii să fie așa. Nu cum am auzit odată pe cineva, o predica și o predica bine. Și după ce o predicat un frate, eu vă
dar bine ai predicat. Și le-au spus, asta este pentru voi. Asta este pentru voi. Cu alte cuvinte, pentru mine nu. Eu pot să trăiesc cum vreau, eu pot să fac ce vreau, dar asta este pentru voi. Dragii mei, să ne rugăm lui Dumnezeu ca predicatorii din biserica noastră să fie în primul rând pentru noi predicile, pentru cei din față. Și apoi pentru dumneavoastră, amin? Pentru că în felul acesta ne vom împleti așa, în dragostea lui Dumnezeu. În seara aceasta aș vrea să vorbesc cu dumneavoastră și aș vrea să-i dau un scurt titlu mesajului meu. Deși n-am obiceiul să-l dau. Să-i dau titlu. Dar parcă se potrivește un titlu foarte bine. Străinul de pe drumul spre Damasc. Spre Emaus. Fratele Iosif, mulțumesc lui Dumnezeu pentru dumnealui. Nu tot timpul aud. Deodată sunt prea, așa sunt eu, mai turat. Punea cineva, mă, tu ești turat ca Porsche. Și zice, Porsche-urile alea sturate, dar când ajung la 120.000 de kilometri, stăm gata. Dar așa m-a făcut Dumnezeu, mai turat ca Petru. Și câteodată fac greșeli. Dar am aici pe fratele Iosif care mă mândreau. Slăviți să fie numele Domnului. De străinul spre drumul spre Emaus. De ce spun lucrul acesta? Pentru că oamenii, acei doi ucenici, i-au spus străine. Tu ești un străin. Măcar că l-au cunoscut, măcar că l-au văzut, măcar că l-au urmat, măcar că l-au auzit de atâtea ori, i-au auzit vorba. Au spus, tu ești un străin. Dar aș vrea să recapitulăm niște lucruri, dragii mei, pentru că văd că avem și timp la dispoziție. Văd că avem și timp la dispoziție. Domnul Iisus Hristos, și aș vrea să înțelegem lucrul acesta, căci Domnul Iisus Hristos i-a înștiințat pe ucenici despre moartea Lui, despre patimele Lui, despre moartea Lui și despre învierea Lui. Toate aceste lucruri n-au apărut spontaneu. Domnul Iisus Hristos le-a spus, va urma aceasta. Și haideți să citim în Evanghelia după Luca, capitolul 18, începând de la versetul 31 până la versetul 34. Evanghelia după Luca, capitolul 18, 31 la 34. Iisus a luat cu sine pe cei 12 și le-a zis, iată că ne suim la Ierusalim și tot ce a fost scris prin proroci despre Fiul omului se va împlini, că-și va fi dată mâna neamurilor, îl vor batjocori, îl vor ocări, îl vor scuipa. După ce îl vor bate cu nuiele și îl vor omorî, dar a treia zi va învia. Ei n-au înțeles nimic din aceste lucruri, că vorbirea aceasta era ascunsă pentru ei și nu pricepeau ce le spunea Iisus. Nu pricepeau ce le spunea Iisus. Aș vrea să vă spun, să prezint puțin contextul în care acești doi ucenici, Cleopa și celălalt, la care nu-i dă numele, se întorceau spre Emaus, de la Ierusalim, de la Cetatea Sfântă, se duceau spre Emaus. Probabil 8-10 km, nu știu cât era exact. Se îndreptau spre Emaus. Să punem puțin în context situația care erau acești doi ucenici. În Ierusalim erau două informații care circulau în ziua aceea, care pur și simplu i-a dezechilibrat pe toți oamenii. O informație, spunea fratele Iosif, și scrie în Scriptură, putem să citim în Evanghelie, o informație care era oficială. Ucenicii au venit, noaptea când dormeau soldații, ostașii, l-au furat și au spus că a înviat. Și acești preoți, cei mai de seamă, bătrânii lui Israel, le-a dat acestor soldați bani și le-a spus, așa să spuneți. Măcar că acești oameni, soldați, își punea viața în pericol, pentru că dacă nu își făceau geabul și streau așa cum trebuia, riscau să fie, ei nu să-și pedepsiți. Dar spuneau preoții, dacă ajunge aceste lucruri la urechea dregătorului, mă gândesc, la Pilat, nu-ți face probleme, că îl potolim noi pe Pilat.
și spunea: voi spuneți aceasta. Și s-a dus această veste oficial că Domnul Iisus Hristos era un impostor, era un mincinos, era un manipulator și că de fapt n-a înviat, că l-au furat ucenicii. Aceasta era informația oficială care avea dreptul să circule. Și vreau să precizez, care avea dreptul să circule și nimeni nu-ți făcea nimic dacă plecai urechea la această informație. Sau această numeră. Era cealaltă, care venea de la niște femei, care nu era oficială și nu era aprobată nici de sobor, nici de Pilat, și care era periculos să-ți apleci urechea, să o asculți, cu atât mai mult ca să o transmiți mai departe. Era vestea că, de fapt, Domnul Iisus Hristos a înviat din morți. Și acești doi ucenici care se îndreptau în drum spre Emaus, spre satul lor, mă gândesc că acolo locuiau ei, mă gândesc că nu erau din Galileea și acești doi ucenici nu erau dintre cei 12 sau 11. Erau alți ucenici care s-a alăturase de Domnul Iisus Hristos. Acești ucenici erau confuzi. Erau confuzi. Și ar vrea să vă spun ceva. Ceea ce am văzut, pentru că în România am cântat în fanfară o bucată de vreme, atât cât am știut să cânt, și am participat la mai multe mormântări. Și am văzut, măcar că eram tânăr, am văzut ceva care vrea să împărtășesc cu dumneavoastră ce se întâmplă la înmormântare, pentru că acești ucenici au participat la tot acest proces de executare a Domnului Iisus Hristos și l-au văzut de aproape sau de departe, l-au văzut țintuit pe cruce și l-au văzut murind pe cruce. Știți ce se întâmplă? Atâta timp cât cel decedat, ceea ce am văzut și ca o concluzie am tras, atâta timp cât cel decedat îl ai încă în casă, în sicriu, cum se obișnuia în România, sau la capelă undeva în cimitir, atâta timp când încă îl vedeai, era încă o nădejde la oameni și am văzut de multe ori această nădejde, că poate să faci o minune, să întâmplă ceva și acel mort să ridică din sicriu. Am văzut această nădejde. Am văzut tineri în sicriu, am văzut oameni în vârstă, soții care și-au îndropat soții, soți care și-au îndropat soțiile și am văzut această nădejde. Dar în momentul în care l-au pus în groapă și au început lopețele să arunce pământ peste sicriu, tot această nădejde a zburat în vânt. Nici o nădejde. Totul s-a dus. Totul s-a prăbușit. Toată credința s-a prăbușit. Acolo s-a terminat tot. Acești ucenici au avut nădejde și spuneau ei, am tras nădejde. Au avut nădejde în acest Iisus că va izbăvi sau va mântui pe Israel, indiferent ce nădejde au avut ei, fie pentru viața veșnică, fie pentru poporul lui Israel, eliberarea poporului lui Israel de sub jugul roman, fie amândouă. Acești ucenici au avut această nădejde în Domnul Iisus Hristos. Da, l-au văzut răstignit pe cruce, l-au văzut murind pe cruce, au văzut soldatul roman aruncându-i sulița în coasta lui, au văzut probabil pus în mormânt și toată nădejdea lor s-a terminat. Toată speranța lor s-a terminat, pentru că găsim în cuvântul care s-a citit în seara aceasta. Și aș vrea să vă spun ceva. Acești doi ucenici, cel puțin din două puncte de vedere, erau debusolați. Unul, la nivelul minții. La nivelul minții erau multe gânduri sale care se învârteau în mintea lor. Și își spuneau întrebarea, măi, dar nu a spus că Hristosul trăiește în veci? Ne-a pus nădejde, nu se poate. Și al doilea lucru, o dezamăgire în inimă. O dezamăgire în inimă, o tristețe în inimă, care nu vezi cu ochiul liber, dar să schimbă în inima ta niște lucruri și îți pierzi toată ținta și toată direcția. Și în timp ce ei se duceau și se frământau, spune cuvântul lui Dumnezeu, pe când vorbeau ei în versetul 15 din capitolul 24, pe când vorbeau ei și se întrebau, Iisus a apropiat și mergea pe drum împreună cu ei.
Uitați-vă de necaz ce aveau, de supărarea care aveau, de tristețea care aveau, spune aici cuvântul lui Dumnezeu, dar ochii lor erau împiedicați să-L cunosc. Să-L cunosc. Oare se poate să nu-L cunoști pe Cel cu care așa schimbat era Domnul Iisus? Așa schimbat era Domnul Iisus? Eu cred că nu era așa schimbat. Eu cred că era încă comesabil, cum spunem noi. Deci după înviere încă puteai, dacă te uitai, era aceeași fizionomie. Același vizaj. Aceeași arătare. Măcar că avea trupul de slavă, dar totuși s-au prezentat în aceeași persoană, ca vizibilitate, ca oamenii, ucenicii să-L recunoască. Nu au venit în altă fizionomie. Și totuși spune cuvântul lui Dumnezeu că ochii lor erau împiedicați să-L cunoască, să-L vadă, să-L recunosc. Și Domnul Iisus Hristos apropie de ei. De aceea am spus, străinul în drumul spre Emaus. Și El a zis, adică Domnul Iisus Hristos, ce vorbe sunt acestea pe care le schimbați între voi pe drum? Și ei s-au oprit, uitându-se triști. Drept răspuns, unul din ei, numit Cleopa, i-a zis, tu ești singurul străin aici în Ierusalim, de nu știi de ce s-a întâmplat în zilele acestea? Ce? I-a întrebat Domnul Iisus Hristos. Și oamenii aceștia își pune aici, își dorește misteriile inimii, ceea ce mai era în inima lor. Și uitați-vă, citiți mai jos pasajul, să vedeți ce spune oamenii aceștia, credința lor sau nădejdea lor despre Domnul Iisus Hristos. Uitați ce spune mai jos. Ce s-a întâmplat cu Iisus din Nazaret, care era un proroc puternic, în fapte și în cuvinte înaintea lui Dumnezeu și înaintea întregului norod. Cum preoții cei mai de seamă, mai mari noștri, l-au dat să fie osândit la moarte și l-au răstignit. Haideți să ne oprim la versetul următor, la primele cuvinte. Noi trăgeam nădejde, noi nădăjduiam, noi speram, noi aveam o speranță în El, noi credeam, noi parcă ne-am pus tot încrederea în El, că El va izbăvi pe Israel. Dar cu alte cuvinte, să subînțelege, tot această speranță care ne-am pus-o nădejde s-a spulberat. Pentru că iată, este a treia zi. Este a treia zi. L-am văzut, cu alte cuvinte, când l-au răstignit, l-au văzut când l-au omorât, l-am văzut când l-a străpun, l-am văzut când l-au pus în mormânt. Tot această nădejde s-a dus. S-a spulberat. Nu mai este. Nu mai este. Și spune ei mai jos, bancă niște femei de ale noastre au venit cu alte informații că ar fi înviat. Și Domnul Iisus Hristos apropie de ei și spune, atunci Iisus le-a zis, o nepricepuților și zăbavnici cu inima. Cu alte cuvinte, nu știu dacă traduc așa de bine aceste cuvinte mai arhaice sau mai biblice, o neînțelepților și înceți cu inima. Când este vorba să credeți ceea ce spun prorocii sau ceea ce se spune în prorocii. Cum voi nu înțelegeți că Hristosul trebuia să sufere? Cum voi sau Domnul Iisus Hristos, cum nu v-a spus că El de fapt trebuie să moară, că pentru aceasta a venit? Să fie pus pe cruce, să fie răstignit pentru păcatul omenirii, ca voi să fiți mântuiți. Cum? Voi nu știți? Voi n-ați găsit în Scriptură. Voi n-ați găsit în Scriptură. N-ați citit în proroci aceste lucruri. Nu trebuia să sufere Hristos la aceste lucruri și să intre în slava sa? Dragii mei, unul dintre mesajele din seara aceasta care vreau să vi-l transmit, Hristos își onorează promisiunile. Hristos își onorează promisiunile făcute. Spune cuvântul lui Dumnezeu și nădejdea aceasta nu înșală. Nu înșală. Dacă oamenii îți face promisiuni, s-ar putea ca oamenii să te înșele. Oamenii aceștia se gândeau că au fost înșelați în nădejdea lor, în credința lor, în
se gândeau că au fost înșelați, probabil, se gândeau, măi, preoții ăștia, până la urmă. Ar avea dreptate că a fost înșelător, nu se poate. Domnul Iisus Hristos. Și într-o paranteză îngăduiți-mi să vă spun ceva. M-am întrebat de multe ori de ce Domnul Iisus Hristos a arătat acestor doi ucenici în drumul Emaus. De ce? S-au arătat la mai mulți și nu este scris aici în Scriptură. Dar pentru acești doi ucenici este pasajul acesta special în Scriptură. Și am ajuns la una dintre concluzii. Probabil este mai mult. Și la care? Este că acești oameni și-au pierdut toată nădejdea și toată direcția. Și Domnul Iisus Hristos a venit ca să-i ridice și să le spună nădejdea aceea și speranța care v-a spus-o în mine, adică Domnul Iisus Hristos, dragii mei, este vie! Este vie! Hristos este viu! Și oamenii aceștia, când au văzut pe Iisus Hristos, au văzut că la un moment dat spune cuvântul lui Dumnezeu că s-a dus, s-a apropiat acolo de Emaus și Domnul Iisus Hristos s-a făcut că se duce în altă direcție, în altă parte. L-a invitat. Hai cu noi la masă. Hai că este târziu, este seară. Ziua aproape este sfârșită. Dragii mei, aș vrea să vă îndemn pe dumneavoastră, pe tine, pe tinere, pe toți ceilalți, pe familii. Invitați-l pe Domnul Iisus Hristos la masă. Invitați-l la masă la dumneavoastră. Nu-l invitați la masă, puneți mesele pline. Invitați-l să împărtășiți cuvântul lui Dumnezeu cu el. Spune în cartea Apocalipsei și aș vrea să vă aduc aminte, nu că nu știți, spune despre biserica din Laodicea, iată, eu stau la ușă și bat. Eu stau la ușă și bat. Domnul Iisus Hristos bătea la ușa inimii acestor doi oameni și i-a spus, deschideți-vă inima și luminați-vă mintea, eu sunt Hristosul. Și Domnul Iisus Hristos a bătut la inima lor și acești oameni au înțeles, au simțit și au spus, nu te duce pe drumul pe care vreți să duci. Hai cu noi la masă. Hai că este târziu, este seara. Nu te duci. Minune mare. Când stai la masă cu Domnul Iisus Hristos, primești cele mai mari binecuvântări, dragii mei. Poți să stai la masă cu cei mai bogați oameni din lumea aceasta. Și aș vrea să vă spun că tot ce poți să vă ofere o să fie efemer pentru o anumită vreme și să duce toată și să spulbere. Dar vreau să vă spun ceva. Când stai la masă cu Domnul Iisus Hristos, primești cele mai mari binecuvântări care poți să le primească în suflet omenesc. Oamenii aceștia spuneau că la masă, atunci când a stat la masă, știți când mi s-au deschis mintea, când mi s-au deschis ochii la frângerea pâinii. Dragii mei, la frângerea pâinii l-au cunoscut pe Domnul Iisus Hristos. Dar atunci când l-au cunoscut pe Domnul, s-a dat seama, de fapt, era Domnul Iisus Hristos. Aceasta nu era o înșelătorie, aceasta nu era o speranță moartă, speranța noastră înviat este Domnul. Când l-au văzut și l-au cunoscut, Domnul Iisus Hristos nu a mai fost între ei și a spus unul către celălalt, nu ne ardea inima noi când ne povestea și când ne descria Scripturile, nu ne ardea inima noi, nu ne bucuram, era ca un foc lăuntric în noi. Dragii mei, atunci când stai la masă cu Domnul Iisus Hristos, dacă nu ți se bucură inima, dacă nu ți se mișcă inima, dacă nu ai dorința să stai la masă cu El, e o problemă majoră. E o problemă majoră. Așa de mult s-au bucurat acești oameni când l-au cunoscut pe Domnul Iisus Hristos, încât în aceea seară s-au întors înapoi în Ierusalim să le spună semenilor lor, a înviat Domnul. Vestea care au dus-o femeile nu este falsă, l-am văzut noi. L-am văzut vestea care o spun oficialii, ce o spune preoții, ce o spune soldații, este un fake news. Asta nu e adevărat, ăsta e fals. Vestea adevărată este că Hristos este viu și s-a arătat lui Simon, spune. Lăudat să fie numele Domnului, dragii mei. Acest Hristos a înflăcărat și noi această nădejde. Dacă oamenii aceia s-au dus în drum spre casele lor cu mintea tulburată, cu sufletul întristat și apăsat și crezând că totul s-a spulberat, Domnul Iisus Hristos a venit pentru că El este nădejdea noastră. A venit și s-a descoperit și a spus, iată, eu nu sunt mort. Sunt înviat din morți. Lăudat să fie numele Domnului. Același Hristos
mi s-o descoperi și nouă și mă rog în seara aceasta, dacă este cineva aici care are nădejdea așa de slabă încât și-a pierdut toate speranțele, ar vrea să vă spun, să vă spun ceva. Recunosc, invitați-l pe Hristos la masă. Nu lăsa să treacă de pote, cum spunem noi aici. Nu lăsa să meargă de o parte. Invitați-l la masă la dumneavoastră. Și știți de ce? Pentru că la masă veți primi cele mai mari binecuvântări. Și îți vei recunoaște și vezi, îți vedea aceste binecuvântări. Dragii mei tineri, invitați-l pe Domnul Iisus Hristos în viața voastră. Împlitați-l în viața voastră. Să spune despre Cleopa ăsta, am citit undeva, nu știu cât era de informația de valabilă, că de fapt era un om mai în vârstă. Ar fi fost un fel de frate de-a tată, de-a lui Iosif, care era tata Domnului Iisus. Așa spuneau informații, dar nu este oficial, nu este important. Deși m-ar mira un om de vreo 70-80 de ani să te întorci în drumul înapoi, era cam greu, cred. Dar nu este important aceasta. Ceea ce este important și mesajul care îl vrea să vi-l aduc în seara aceasta, și apoi aș vrea să mă opresc. Îi dau și lui fratele Iosif. Știți că fratele Iosif mâine va pleca în România și este bine să împărtășească cu noi câteva cuvinte înainte să plece. Mesajul meu, dragii mei, în seara aceasta, este ca cel străin care se îndrepta în drum spre Emaus. De fapt, este speranța noastră, este Domnul Iisus Hristos. Și el acolo unde nădejdea este distrusă, unde este la pământ moralul, atunci când oamenii aceia erau pe nicăieri și nu mai știau ce să creadă, Domnul Iisus Hristos a venit și și-a onorat promisiunea și le-a spus: iată, v-am spus că voi învia din mort și sunt viu în vecii vecilor. Mă opresc aici și zic: Domnul Iisus Hristos să fie viu în biserica noastră și în viața noastră până la sfârșit. Amin. Amin.